Salutare și bine v-am găsit pe canalul FVE Blog. În acest video vom testa și analiza un voltmetru ampermetru digital de panou M430. Modulul poate măsura tensiunea și curentul, dar are și o funcție suplimentară pe care o voi arăta imediat. De fapt, cred că două funcții. A doua, practic, nu am descoperit-o încă. Poate în timpul acestui clip. Specificațiile acestui aparat măsură de panou sunt următoarele. Se poate alimenta între 4 și 28 de volți, curent continuu bineînțeles, poate măsura tensiunea între 0 și 100 de volți, iar cel de față poate măsura curentul între 0 și 10 amperi. Avem și acel shunt în spate. Nu vă mai arăt cum se montează în circuit, deoarece schema este deja disponibilă pe pagina produsului de pe AliExpress. Totuși, o să las link către cele două variante de schemă. Prima necesită alimentare separată pentru aparatul de măsură de panou, iar a doua permite alimentarea direct din circuitul de măsurare. Înainte de a trece la testarea practică, să analizăm puțin partea electronică. Scoatem din acest suport. Foarte simplu. Bun, cam asta e electronica. Avem afișajul cu 7 segmente pe caracter. Ce înălțime are afișajul? Pare să fie standardul de 0,28 inch, puțin mai mare. Vedem V de la volți, A de la amperi, W de la wați, poate măsura și puterea. Vom vedea mai târziu, și grade Celsius. Poate măsura și temperatura? Vom vedea. De fapt, pe spate avem și zona aceasta de lipire, de montare a unui NTC. Observ că lipiturile sunt foarte bune. A rămas flux pe acolo, dar nu e problemă. Nu încurcă cu nimic, estetic doar. În zona aceasta este un integrat, scrie FMD, dar nu știm ce microcontroller este. Cumva e ștersă denumirea microcontrollerului. Avem niște litere, ci mai mult spre litere, M5GIGH. Nimic nu se găsește după acele litere, cifre. Aici avem denumirea aparatului de măsură de panou M430C. Există și M430. Din câte se vede, sunt două trimere, două semi-reglabile. V-adjust, de aici calibrezi tensiunea, și I-adjust, aici calibrezi curentul. Mai este în zona asta I-adj. Practic, în cazul în care în gol curentul nu afișează 0, probabil faci scurt pe cele două zone, iar afișajul se va reseta la 0. Nu? Parcă. Cred. Asta e în teorie. Integratul acesta este un stabilizator de tensiune liniară de 3,3 volți. Acestea sunt tip low dropout voltage. Prescurtat se mai cheamă LDO, de la Low Dropout. Iar denumirea completă este MTC5333B. Lângă stabilizator se vede și o diodă S4, e o diodă rapidă, pusă în serie pe intrarea stabilizatorului de tensiune pentru protecție la alimentare inversă, destul de clar. Lângă acest shunt există un amplificator operațional 358S. M-am uitat la acea literă, acel sufix S. Am crezut că e vreo diferență între LM358 clasic. Da, nu, nicio diferență. Acest comparator măsoară căderea de tensiune pe shunt. Este pus practic pe zona de măsurare a curentului. Cam aceasta este toată electronica. Nu e mare lucru. Să testăm precizia pe măsurarea tensiunii. Pâlpâitul display-ului acelor LED-uri este doar în cameră. Hai să alimentăm. Văd că afișează destul de repede, deocamdată. Să micșorăm tensiunea. Da, durează ceva timp până actualizează măsurarea. Da, câteva secunde. 1, 2, 3 până la 4 secunde durează. Hai să vedem tensiunea minimă. 0,2 volți. Scădem. Aici nu mai afișează. Vedeți 0 volți. Creștem ușor. Da, deci trebuie să avem minim 0,2 volți, 200 de milivolți pentru a afișa voltmetrul de pe panou. Aproximativ 1 volt și afișează spre foarte bine, chiar nu e rău. La 3,3 volți afișează 3,29 de volți. La 5 volți 4,99 de volți, extrem de aproape. La 9 volți 9,01. 10 volți, exact 10 volți.
Dacă se vede bine, durează până actualizează tensiunea de pe display. 12 V, e bine. 18 V, exact 18 V. 24 de volți, foarte bine. 32 de volți, exact 32. Aș putea să fac în așa fel încât să cresc tensiunea mai mult, aproape de 100 de volți, dar trebuie să pun mai multe surse în serie și nu mă mai complic. E suficient atât. Mai departe, să testăm și precizia curentului. De data aceasta, ca referință, voi folosi multimetrul de pe osciloscopul Hanmatec. Am eu mai multă încredere că afișează bine curentul. Și în cazul acesta folosesc niște acumulatori legați în paralel, litiu-ion. Am pornit la 1 amper. Se pare că afișează foarte bine. Să vedem curentul minim pe care îl poate măsura. Am scăzut la aproximativ 100 de mA. Afișează acel curent. Să scădem din 10 în 10 mA. 50 mA. 40 mA. Și afișează acel curent. La 30 mA nu mai afișează. Vede 0 A. Și dacă ați observat bine, afișează și puterea pe partea de jos. 40 mA. Vedeți? Se schimbă în wați, în amperi. Afișează acceptabil. Wați. Creștem înapoi la 100 de mA. Afișează foarte bine. Avem 0,4 W. Nu știu dacă îl calculează bine. Dacă calculează bine acea putere. Afișează cam pe minus un pic puterea. Nu știu ce fel de matematică folosesc ăștia. 500 de mA. E perfect. Da. Puterea o afișează pe minus. Nu știu cum calculează ei. Nu cu mult pe minus, dar totuși o eroare de calcul. N-am idee de ce. Am revenit la 1 amper. Creștem din amper în amper. 2 amperi. Foarte bine. Afișează puterea acum. Da, nu, chiar nu e rău. La 3 amperi. Acceptabilă acea actualizare a display-ului. 4 amperi. E bine. La 5 amperi. Acum afișează puterea. Da, curentul afișează foarte bine. 6 amperi. Acum mai puterea. Hai mă. 7 amperi. E bine. 8 amperi și atât, nu mă duc mai mult. Mai departe, să vă arăt cum se calibrează tensiunea și curentul. Vom începe cu tensiunea. Pentru calibrarea tensiunii se rotește de acel semireglabil de lângă V Adjust. Afișează foarte bine acum, dar doar ca să vă arăt. Reglează destul de fin, e în regulă. Chiar nu e rău. Hai să reglăm pe plus. Să ne întoarcem înapoi la 10 volți. Cam asta e. Așa se calibrează pe tensiune. Iar acum să vă arăt cum se calibrează curentul. Aleg la aproximativ 1 amper. Mă rog, afișează foarte bine aici, dar totuși o să vă arăt cum reglează, cât de fin reglează. Practic învârtim de semireglabilul de lângă textul e-adjust. Reglează fin, dar oricum actualizarea acestui display este destul de lentă. Reglăm pe minus. Hai să ne întoarcem la 1 amper. 1 amper. Așa se calibrează pe curent. Ei bine, acest aparat poate măsura și temperatura, numai că o să trebuiască să lipim un conector în zona unde scrie NTC. E unul cu distanța între terminale de 2,5 mm, numai că nu pot să lipesc deoarece este acest afișaj. Deci pentru lipirea acestui conector trebuie să dezlipesc afișajul. Hai că ne descurcăm noi.
Gata, afișajul a fost scos. Să vă arăt mai aproape, dacă vă interesează cum arată pe spate. Cam așa. Și PCB-ul. Unde a fugit conectorul? L-am găsit. Îl montăm așa. Da, vârful LED-conului e puțin mai mare decât trebuie, dar merge și asta. Ca de obicei, să curățăm inițial cu alcool izopropilic. Iar acum să lipim înapoi afișajul. Nu ai cum să-l pui invers pentru că sus sunt 5 terminale, jos 4. Să fie lipit în drept. Nu e strâm, nu? Da, e bine. Excelent. Nu mai curăț. Lăsăm așa. Până la urmă am căutat pe internet și am găsit de care NTC trebuie, deoarece pe site-ul AliExpress, pagina respectivă a vânzătorului, nu spune prea multe detalii în privința asta și e nevoie de un NTC de 10 kΩ, iar constanta beta 3950. Eu nu am un asemenea NTC, termistor, așa că o să simulăm cu ajutorul potențiometrului. Doar simulăm, doar ne jucăm nițel. Introducem în acest conector. Acum e mai ușor. Să vedem ce afișează, 32 de grade. Și simulăm că acel NTC are o anumită valoare. Da, ideea e că afișează tensiunea, apoi grade. Până la urmă am găsit un NTC, nu asta e temperatura din cameră, e puțin mai jos, l-am atins eu cu mâna, acel senzor, acel NTC. Să vă arăt NTC-ul mai aproape, scrie pe el, dacă se cunoaște, 103, de la 10 kΩ. Și hai să ating cu mâna, ar trebui să crească temperatura. Da, se vede că acea temperatură crește. La final să tragem și concluziile. Ce să zic, acest aparat de măsură de panou se comportă destul de bine, aș spune, spre foarte bine. Pe tensiune poate măsura minim 0,2V, pe curent minim 0,04 A, 40 mA. Are o precizie chiar spre foarte bună, doar că numerele afișate pe display sunt actualizate destul de greoi, câteva secunde, 2-3 secunde aproximativ, 2-3 până în 4 secunde. Bineînțeles, ați observat că poate măsura și temperatura, chiar și puterea, mai jos, doar că nu pare să fie calculul prea precis. Nu știu ce fel de formulă au folosit, puterea, tensiunea ori intensitatea și totuși nu dă acel rezultat. Cam acesta este aparatul de măsură de panou. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați, vă rog, de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!